sau ceva. Nu motiva pe nimic. Nicio problemă. Da, joacă avantaj. Băi, Achime! Bată-l pe fără să parchezi! E semn de penalizare. Bă, Sava! Hai pe Ioniță, băi! Ia să ridice. Spor n-a venit. Nu știu, că a fost placaj întârziat, nu știu. Nu dau seama. Că nu mai avea nimic. Da. La umbră și vezi și aici, că dacă te bagi pe nu vezi de frunzele alea. Da? Hai, mă! Andra, vino aici, tată. E soare acolo. Bă, dar nu ce-a fost? A fost ceva, dar... Hai. Bine, bă. Sau 5-0 sau ceva, nu? A fost testul de penalizare. Acolo? Și cât le-a dat? 7. 7? A, direct?
Da, se dă 7 direct. Deci l-a finalizat acolo? A dat-o peste și l-a obstrucționat, adică nu lăsa să înainteze pe... Da, că dacă se ducea... Petre. Da, l-am văzut. La ce număr e? 24. Cine, Petre? Da. 24. Intră acolo, după 10. Amirul ce nu e? Edi, a căzut. Adidas-ul. A intrat în el, a lăsat Adidas-ul. Ai văzut Adidas-ul? Da. I-a luat după aia. Le-a băgat tot așa, în înțelege mai bine. Salut! Nu, păi era subțire sărac. Ia uite. Hai, Edi. Da. Așa. Păi și ăsta e unde e? Și Andra e mai jos, mă duc pe Andra. Se vine pe partea aia, uite cum vine lumea. A, uite, uite-l. Crezi că sunt pe vizat? Și mă uitam pe partea aia. Și eu vreau să-i vină cum vine lumea, uite cum vine. Nu era și doar de aici, acasă. Iată la frământă. Hai, hai. Prins-o-la, bine. Dar sunt mai multe meciuri? Cred că mai joacă după aia. Lili, dacă vreți aici e umbră, să știi. E umbră aici, dacă. Dorina, vrei asta? Nu înțeleg ce joacă cu mol așa, când nu i-am văzut exersând de la antrenamente. Probabil să nu draga sau știi. Nu, că n-au jucat așa ceva. E a doua oară când fac... Nu mi-am dat seama să-și venit, parcă am aici, uite, aveam acolo. Că lumea stă la plajă. Ăștia n-au trecut de jumătate de lângă. Ia. Nu așa, mă. Că pe față, mă, dar și ea de... Hop. Nu are valii ăsta, mi se rupe de nici. Acum i-a dat-o lui, hai să duce Ilie acum, ha? Nu, așa. L-a prins. L-a prins de chinezi de șor. Hai, hai. Hai, hai, hai. Rupe-i. Bine, mă! Asta e, bă, este. Ăla-i bine, Șasele? ia uite, gata. Ai venit cu Bujean, nu?
Dacă dă fac 14 de iau una, am mai spune. E greu de dat de aici, au... Este, mă! Bravo! Bravo! Nu, mica dată. Ăsta le dă de unde nu te aștepți. Alea ușoarele rapează. Nu, că și-a schimbat, Și-a schimbat? și-a schimbat conul, nu mai dă drept. Și-a luat de la să dea în bombeu. Era pe șut aici, că era și din... Da, pe nu, dar toate, dacă dai pe con de ăla, trebuie să dai pe bombeu, nu mai... Da, Depinde și ce picior e. trebuie să fii pe stângul aici, să dai drept. Dar mai țin am nu am trecut, că n-a jucat azi. Un de ani sau când. Pe alea de pe cele mai ușoare le rata și pe astea zicei că nu le dădea. Ia uite-mă. Pentru noi e 10 lei bilet aici sus. Te-am zis că e mai bine aici la umbră? În parc? Cum vrei, dacă vrei, dacă nu o să văd cu una. Hai, vine de la o cârciumă. Ce stau acolo? Așa stau în cârciumă. Uite ce frumos a povestit de 3 cu 3. Pe spate, de pe față. 6 lei. Ăla e. Bine, asta e insect, iată, insect. Bine, bă! S-a dus. S-a dus, da. Cine e nouă? Legionarii? Nu, cine era asta? Acum. Nu, l-a prins ăștia, că de că sparge tot, era numai să spargă. Nu mai dă și tu, mai fă-te, mai. Vezi că ne fiți antrenorul, vedeți, țineți-l pe ăla, direct placați. Hai, gata, s-a dus, gata, în urmă. Ah. Mai insect. Hai, acum ar putea să... Uite ce liber aici, aici se scoate. Aici, Scoate-o așa, mă! hai, mult! Hai, că stai mulți! Ia uite, bă, gata, este dat. Hai, mă! Ăla, mă! I-a dat-o târziu, mă, Târziu, mai mă! repede. Pasă-l foarte târziu. Era trebuia să Dacă fie ești mai rapid, ajungi și ai culoar. Dacă stai, hai că vine ăla imediat. Hai să schimbi aici, să sparg. Aici dacă te pac direct, era ok. S-au grăbit fiecare ca să marchezi. Ia uite cu ei, e mușcă de ea, ai sărit gheata iară, ce a zis? Da. Bă, dar nu se leagă, bă, mai tare, a zis. A sărit gheata. Ba da, e seu, da. E seu? Da. S-a dat până la urmă? S-a ridicat și a dat cu Cine, Edi, nu? Edi, da. Ia uite, bă, dă-te disul. I-am zis așa gheta. 7, dacă o dă și pe asta, 21-0. E, exact din partea aia. Să vedem dacă o dă cu piciorul ăla, când ziceam noi. E mai, acolo dă valid, că valid. Cred că validă, da. Păi de aici... El e stângași parcă e valid, nu? E mai bine. Bă, dar ăștia n-au trecut de jumătate, uitați și chiar i-a călărit. O să obosească ăștia în a doua repriză. Cine? Ai nu știi? Nu. Nu? Că mă uitam cu Pantelimon, 80% au fost tot meci. N-au dat... Seamă că au condiții fizice. Au condiție fizică, pe
Bine, acum nu știu cu căldura cum o să fie, dacă face schimbări. Zice, dacă nu ai alergat, zici că suntem la atletism. Da. Iau ce bine a dat-o. Bravo, da. N-a dat. N-a dat, dar s-a dus bine, eu am zis că se intre. Tura viitoare. 29 și pe 0. Păi, mai liber. Să joacă și la ăla. Da? Ăla se vede. Cine băiat? 12-le? Nu, stai, poți să vezi. Stai cu ăsta. Avea anul trecut 50 de kg și acum are 90. I-a murit? Fratele. Nu-l băiatul ăsta i-a murit fratele? Înainte. Tot la Dinamo era. Nu mai juc, nu știu, dar nu mai juc. Nu mai juca? Anul trecut, prin primăvară, așa. Da, cam așa. Nu, n-avea 25. Mai mult, nu? Mai puțin. Era un băiat care s-a accidentat. Nu Miru, altcineva. Era unul care, că știu, era în studiu. A, ăla blondul ăla n-a mai venit. N-a mai venit? Nu-l văd. Bine, bă, Vali, bă. Hai, dar prinde și tu și așa. Bine! Hai! Hai! Ce prost a sărit! Hai, că și acolo e bine. Dacă sărea spre el, ăla. Da, eu l-am zis. Aici e și la Pe ce înseamnă pe pagini? Uite, Uite, lumânare. lumânare. Bine, bă. Ăla-i! Hai! Bine, bă, Ionuț. Bă, Ionuț, a pus pe el bine, bă. Ce slăbuț era? Da, mai pus și puțin carne, nu mai e slab, bă. Ia uite, du-te. A mai dat un Amiru, parcă. Nu, e Petra. Petre a dat? Nu a dat aici Miru, nu a dat aici. Da. Petre a dat primul. Ce s-a accidentat ăsta? Carina, n-ai și tu biscuită, nimic? N-ai venit pregătită? Un covrigelo, ceva, un Stix? Ai venit așa pe stadion? Un sandwich cu cașcaval, cu ceva, cu șuncă? Am apă. Am și eu ceva. Nu ești pregătită? Ăsta cum îl cheamă? Demiu. Ionașu. L-am văzut că știe pe tare. Ce mai știi? Ionașu, da. S-a accidentat înainte, cu două faze. A intrat Aschi. Cine? Aschi. Aschi? Da. E nou, nu? E de la Antonio din anul. Da, uite asta. Joacă acum Vlad joacă 9 și el joacă 10. Nu pe la grămadă, ia uite ce i-am prins. Am mai făcut aici ceva studențezi.
6-7 ani. Unde vale, deci să sigur că numările astea. Unde o dai vale, că nu ia nici rep. Iau. Deci nu scoate mod, zice Batman și joacă altceva. Ia uite-mă. Da, așa zice. Că a șutat direct în tușă. În tușă? E la lui mai bine. Normal. Cum ai ieșit de acolo? Era mai mult pe aici, era la 3 metri de aia. Pe nu, dacă a șutat direct în tușă, trebuie să... A, să dă de unde a șutat. Da. Vreau să șuteze în... Da. Pe lateral. Dacă pleacă înainte... A dat-o înainte. Vali a plecat înainte să șuteze și e offside. Nu se uită, se grăbește. Poate să dea la bețe. Poate să dea și la bețe, sigur. A, cred că vor să dea Iseu ca să mai fie Dau la bețe, de ce? Ia și ei. 3 puncte. 3 le vedea. Tot e diferență mare, măcar să duceau să dea la Iseu. Dinamo a bătut el pe Timișoara. La echipa mare. Dinamo a bătut pe Timișoara ieri. La Timișoara sau? Nu, acasă. Dar au jucat bine, au jucat bine. Am văzut meciul, da. Da? Bine. Cât de avut? Diferență mică, de 2 puncte sau... A fost joc strâns. Dar a fost în prima repriză, a avut Dinamo 14-0. Nu mai știu că s-a dus. A ajuns la vreo 26. Și în a doua repriză i-a întors. Eu luasem și înainte, avea 26, la un moment dat 26-25. Zic, chiar asta vezi că ia și bătaie. Până la urmă a avut noroc, a dat pe selfie. A făcut 30 și 31. Nu bate vânt. Ce facem, mă? Bate vânt. Nu știe să o pună. Nu, Andrei, aici la umbră, tati. 30 de grade. Căpărina. Imagine. Păi, aici, fără de la eu când v-am zis.
Ai filmat? Așa, subiectul. A dat că nici n-a făcut așa, da? Urcă linie! Hai, acum. Bine. Hai. Dă-i drumul. Da, ia. Intra peste el. Ia, ți-am lovit cu ăla. Ia, ia. Mersi. Cine mai bine, mă, și ce-a fost asta? Nu știu. Bine, bă, ce repede a dat-o Valiu. Vezi ce înseamnă să o dai repede? Vezi ce înseamnă să o dai repede? Imediat a dat-o Valiu. Hai, prins imediat. Acum mai stai, mai te întorci. Hai, 2-3 minute, dar când e și ăla de la. Secunda e mare. Aici trebuie să meargă. Cine a dat? Idu. Idu? A jucat Aripa Idu? Da, da, da. Nu Idu, cum îl cheamă? Ăsta e 4 Idu. Cum îl cheamă? Îl confund eu la nume. Cum îl cheamă, mă? Era mai zlăbiță. Da. Cum îl cheamă pe Aripa? Să alții altul. Vreo 28 la țară. Hai să vedem partea de față. Asta e că am pus 7 direct. Nu. N-a fost. No, le ridica steacurile alea. 24-3. Bă, de nici n-am dacă nu... Dai o 5 ore și dai din colțul. La unul din colțul, nu dai din colțul. Dar știți că se antrenează? La astea? Și la antrenamente le dau aproape pe toate. Toate. Așa. Ai emoții când ești la meci. Și cu vânt, și cu asta, și au ei, cum să dea, cum să... Da, e la meci. Cam i-a reușit, nu reușea să arunce barâmele la mare. Și...
special și până la urmă ăla e angajează unde Bă, ți-a scăpat Vlăduț. Hai să-l ajute acolo cineva. Hai, să-l ajute. Înainte ce? Mama i-a dat-o săracul ăsta. I-a dat-o grabă. Vezi, s-a auzit. Exact cum a luat-o Vlăduț în meci. Da, eu m-am uitat pe înregistrare la Vlad. Vlad s-a dus către ăla, către Mihai. S-a dus către el și exact la 2 metri s-a oprit. Că dacă se ducea în el, îl lua și îl pleca dintr-o parte. S-a oprit și l-a S-a luat prin plan. oprit și l-a dat cu craci în sus, că n-a avut ce să facă. Dar a venit Mihai pe urmă la el și a cerut scuze. N-a vrut să... Dar tu când te duci, că i-am zis, bă, da, e prima dată când te duci la unul de ăsta mare. Că știi cum se plachează. Normal. Te dai la o parte și folosești Și jos de greutatea tot. lui. Și jos de tot. Că e mare și cade ușor. Cât e? 35 de minute? Cât e? Nu știu, 30, nu știu. 10 acum, nu? Nu, mă așa știm că la meciul cu Pantenimono s-a jucat jumătate de oră. Da. Miru nu este el la care și-a rupt acolo. Ba da, el a fost cu De 2 ori. Mamă, ce a ridicat acolo. Ce a furat mingea. Bă, deci n-ar face ei, mă. Asta. Ca și pe mijloc acolo. Prinde și la mijloc. Ia uite, rămânare. Ia uite ce soare. Așa, un bine? Să băga să-i dici pe ăla cu... Mă, ce mă? Ce-a sărit pe aia doi, băgați-i în jocul? Ia uite, au avansat, bă, ăștia. Ia uite ce ne face acolo, te băcește pe ăsta. A pierdut.
ăștia. N-au cu cine să spargă. Sunt subțiri așa, n-au unul. A dat lucru. L-a pus în jos. S-a auzit. Dar tot, toți ani. N-au forță așa. Gata, Sunt peste. gata, ăla-i, bravo, mă, hai, că ai simțit bine. Ce mai fost, mă, frate? A fost, avea avantaj. Avantaj a fost acolo, nu? Pentru... A intrat din lateral. În grămadă. Mamă, uite cum a intrat pe zi. Fii atent, uite ce-i făcut. Mamă, mă. Să vezi cum a intrat pe el? Pe grasul ăla? Gata, s-a terminat. Ți-ai zis că nu dă? N-au forță. N-au puțin. Dacă ți-a avut unul. Bine, Dinamo! Cred că s-a mai accidentat unul de la el. Mai pleacă 1-2 în ce atac.